Sunt internată de marți, totul a început cu o simplă răceală, dar s-a accentuat. N-am putut respira, oboseam foarte tare, dureri de spate și am ales să vin la spital. Acum sunt bine. Am fost vaccinat, am luat un microb de la cineva și mi s-a agravat boala. Deci n-am auzit de spital, nu am avut tangențe cu spitalele, n-am avut absolut nimic. Problema că am întârziat acasă, am stat 5 zile. În momentul de 5 zile stând acasă, e un lucru foarte rău, stând acasă ca să nu vii la spital. Atunci am fost agravat și n-am mai avut ce face și am chemat salvarea și am ajuns la spital. În momentul de zi am 5 zile de spitalul Bistrița Năsăud și mă simt extraordinar de bine. Propriu zis, corpul meu, deci, o evaluat foarte bine. Deci, trecând prin boala respectivă, după ce o să mă externez, timp de 6 luni de zile, gata, e contumul de 6 luni de zile, o să mă vaccinez și să sperăm că totul să fie bine. Am avut frisoane, temperatură înaltă, 37, 38 și să se vaccineze, să nu ajungă aici. Deci virusul ăsta e foarte dubios, acționează cu o repeziciune ieșită din comun. Trebuie să fii pregătit fizic, psihic și mental, pentru că virusul te doboară. Nu ne-am putut spui așa ceva despre acest virus. Deci știam că se întâmplă chestia asta mai bine, nu vaccinam. Deci era alternativa mai bună. Să creadă în COVID, pentru că COVID-ul, odată stabilit în corp, este nicidaș. Deci COVID este. Care nu crede în COVID, să creadă. Că să nu trăiască ce am trăit eu, pentru că e jal. Când este această pandemie cu COVID-19, cred că cele mai grele momente, că nu putem să ne referim la unul singur, au fost în acest al 4-lea val. Nu știu cum trece timpul. Nu știu cât e ceas acum. Știu doar că mi-e foame și mă gândesc că e undeva ora prânzului, trebuie să fie undeva ora 13. Toate cazurile de pe această secție te impresionează, dar personal eu mi-am pierdut bunica pe această secție din cauza infecției COVID și am luptat din răzputeri ca să o ajut și să se vindece. Majoritatea pacienților, acum ce pot să zic, din câte am observat noi și aici și cât s-au internat, din păcate sunt nevaccinați. Cred că poate ar fi fost o idee mai ușor dacă ar fi fost vaccinați ca să evităm acest flux, pentru că majoritatea sunt cu simptome de la moderate spre grave, mulți sunt gravi